primiți credincioși Evanghelia pe care am auzit-o astăzi și pe care o auzim de atâția ani de mergem la biserică, în fiecare an, în preajma postului mare, puțin înainte de începerea postului mare, face parte din acele Evanghelii pregătitoare intrării în Marele Post. De la cățărarea lui Zacheu, pe copacul acela să întâlnească cu Iisus, la Duminica Vandrița Fariseului, aceasta, de astăzi, a fiului risipitor, mai bine drepte judecăți, a izgonirii lui Adam din Rai, și apoi după aceea, din perioada aceea frumoasă de pregătire sufletească. Sincer vă spun că mie mi-a fost dragă întotdeauna Evanghelia aceasta, că avem și noi așa simpatiile noastre față de evenimentele cuprinse în Sfânta Scriptură. De pildă, iertați că mă mărturisesc, aceea cu drăciții mie nu mi-a plăcut niciodată, așa de greu m-am regăsit acolo ca să pot scoate ceva. Dar aceasta a fost una din cele mai, frumoase, încât cu ea am și debutat în scris. A fost primele rânduri pe care s-au publicat la Metropolia Dealului și se vede că am și plăcut de vreme ce redactorul m-a rugat insistent ca să mai trimit. Și ce mi-a făcut de mod deosebit, după vreo 20 de ani, mă întâlnesc cu un coleg din Cluj, care, după salut, imediat m-a întâmpinat cu câteva fraze din predica mea de atunci, despre fiul risipitor. Se vede că a plăcut celor care au citit-o. Și am încercat, așa cum încercăm toți preoții, să scoatem din Sfintele Evanghelii învățături cât mai multe, cât mai frumoase, cât mai profunde, cât mai eficiente pentru echilibrul nostru sufletesc, pentru curățirea noastră lăuntrică, pentru păstrarea credinței, așa cum se cuvine, și pentru toate cele care ne sunt necesare pentru mântuirea noastră. Așa am vorbit într-un an despre Fiul cel rătăcit, în alt an despre Tatăl, în anul următor am insistat asupra Fiului cel rămas acasă. Poate v-am amintit cu câțiva ani în urmă, 2-3, am vorbit despre vecinii, am mai și improvizat, pentru că sugerează multe lucruri cuvântul lui Dumnezeu. Este nesfârșit, scos din el cât vrem. Nu suntem noi în stare ca să asimilăm cât am putea scoate, sorbi din cuvântul Domnul Iisus Hristos, pentru că Cuvântul Dumnezeu este inepuizabil, nesfârșit. Și pe urmă am revenit iarăși la Fiul rătăcit și iarăși la Tatăl și așa, pe când am crezut că s-au uitat de credincioși evenimentele, ne-am prospătat din nou și mă gândeam astăzi ce să mai zic despre aceasta. Că la un moment dat vorbim chiar și despre cățelul de la casa respectivă, care s-a bucurat cu toată întoarcerea Fiului Risipitor. Ei, astăzi o să facem un fel de sinteză a tuturor sentimentelor pe care le-a stârnit această poveste a Fiului Rătăcit sau a Fiului Risipitor. Pentru că a stârnit atâtea sentimente, atât de variate sentimente, în sufletele celor care au participat atunci, direct, să zicem așa, și a tuturor celor care au ascultat pilda aceasta de-a lungul viacului. Și am pornit mai întâi de la o persoană care, de fapt, lipsește din Evanghelie. Evanghelia nu pomenește de mama celui care și-a luat partea lui de avere și s-a înstrăinat. Vom vedea la sfârșit de ce nu pomenește. În orice caz, se presupune că a avut și o mamă. Să încercăm să intrăm în sufletul ei în momentul în care l-a văzut adunându-și bagajul mult puțin cât i-a revenit lui de la împărțirea averii și plecând de acasă, pe drumuri necunoscute,
în locuri neștiute, nebănuite de ceea familie. În primul rând a fost cuprins de cuioșii, apoi de un dram de durere, apoi de dor de la o vreme. Și câte alte sentimente nu a stârnit această poveste în sufletul mamei. Mamelor, puteți merge mai departe cu ideile și să încercați să simțiți cam care ar fi fost starea dumneavoastră în asemenea situație. Iar răbășitoare, e cumplită, cred, starea aceasta unei mame în asemenea situație. Probabil de aceea, zic eu așa, trag o concluzie, mama nici n-a rezistat. De aceea nu apare nimeni de gând. Deci a murit de vreme după ce copilul s-a dus. De durere și de necaz și de dorul. Apoi ne întoarcem la tată. Tatăl chinuit între autoritatea părintească și de libertatea fiului. Trebuia să iau o hotărâre. Vă dați seama ce dureros a fost pentru el această hotărâre? El știa că nu era bună. Știa precis. Dar nu vrea să-i cazi în picioare libertatea. Era matur. Era dacă un bărbat în toată firea. Credeți că nu s-a încercat să rămână acasă mai departe? Dar nu și nu, că el se duce. Nu te pot urmi. Ce ți-ți dator, îți dau. Și s-a dus. Fratele rămas acasă, după descrierea Evangheliei, înțelegem că era revoltat pe această situație a fratelui lui. Și de ce n-a fost îndreptățită revolta lui? Adică era prudea pe tatăl său, casa părintească, și-o luat să vadă că îi se înjumătățește avutul și se dă acestuia care se duce. Și mai ales că pe el îl surprinde momentul în care știa ce s-a petrecut cu fratele lui. Deci el intră în scenă din momentul în care s-a întors fratele. Pe când l-a văzut zdrențeros și fără nimic din ceea ce a dus din agoniseala familiei respective. Ba când a mai văzut, este și primit cu cinste și se face veselie în familia respectivă. Nu era oare puțin îndreptățită atitudinea lui, revolta lui, a încolțit invidia în sufletul lui, un pic de zgârcenie. Dar poate că în adâncul sufletului lui să fi fost și un pic de milă, că era tot. Nu se poate să nu fi simțit aceasta, mai ales după ce tatăl a încercat să-l potolească și a deschis mintea. Tu acești, toate ale tale sunt la dispoziția ta. Când vrei, faci ce vrei. Dar amărâtul ăsta, care a fost pierdut și s-a aflat mort și a înviat, nu se cuvine să ne bucurăm puțin. Nu se poate să nu fi încuțit atunci în sufletul lui un pic de sentiment frățesc, așa. Despre vecini, vă amintiți, poate, a fost o unicată încercarea mea. Mai povesteam colegilor ceva, de ce mai complicat? Să avem și care orientare în sensul acesta. Noi n-am făcut-o. Am categorisit vecinii după două atitudini. Cei care s-au bucurat de venirea fiului vecinului lor și cei care nu s-au bucurat. Pentru că așa suntem noi oameni. Unii care ne revoltăm ca și fiul, ca și fratele lui. Ba chiar mai avem și îndrăzneala să zicem că noi nu l-am fi primit, pentru nimic în lume. Să fi făcut am eu așa, dar să fi făcut, nu cred că mai crede așa.
cum gândim atunci când nu suntem în situație. Dar când suntem în situație, bănuiesc că gândim la fel. Adică mila pe care o stârnește semenul nostru, indiferent când este rude, când este apropiat, când este simplu vecin, că auzim numai de el, poate să fie din Bangladesh. Dacă știm că este nenorocit, sentimentul de milă în sufletul unui creștin începe să miște. De aceea zic că au fost de două feluri acești vecini. Bun și mai puțin bun. Probabil că până la urmă toți s-au înmuiat și au acceptat situația aceasta. Ei, dragii mei, ajungem la o treabă mai complicată puțin. Străinea aceea la care s-a dus ei, între care și-a petrecut puțină viață, destul cât să-și risipească și avutul și sufletul. Oare aceea ce sentiment ar fi avut față de el? Ne interesează foarte mult, mai ales în zilele de astăzi. Ne interesează pe toți. E bine, dragii mei, vedeți care sunt sentimentele unui străin. Din discuțiile care au avut loc acum, în ultima perioadă, cu acești năpăstuiți veniți de prin Siria, nu știu pe unde. Altul primește, altul nu-i primește, altul, dar ce care aici să fie stat acasă? Când ne incertizează în casa la ei, ne lovește mila. Așa de sentimente amestecate au avut și vecinii străini aceia care l-au acceptat în preajma lor. Dar în brațe nu l-au prea luat. Se vede că străinul, tot străin, a avut dispreț față de el. Poate că până când am mai avut câte ce m-am buzunat, l-am respectat. Adică le-a fost prieten. L-au ținut aproape. Stăteau de vorbă cu el. Îl mai și lăudau, poate, când este el de viteaz ce-a făcut. Dar când i s-au gălit buzunarele, au început să-l disprețuiască. Acum ia du-te tu și paște porcii acolo. Ai grijă de porcii aia. Știți ce însemnează aceasta? Cam ultima treaptă la care se poate ajunge în societate. Și a ajuns situația în care ar fi dorit ca măcar acele rădăcini care scurmau porcii să le mănânce. Dar se vede că nimeni nu le dădea. Se vede că nu se mai prădăcea, a plecat să le strângă. Chiar dacă rămâneau în urma porcilor. Deci ajunsese și bolnav. Și fără bani, și cu sufletul răbășit, și și bolnav, cu viața distrusă. Ei, în situația aceasta, dragii mei, începe el să se întoarcă acasă. Și aici vine vorba apoi a pildei spuse de Mântuitorul Iisus Hristos. Aici trebuie să fim cu mare atenție. Noi am categorisit în felul acesta atitudinile celor cu care a venit în contact acest năpăstuit. Dar Mântuitorul Iisus Hristos vrea să se refere, de fapt, la Tatăl Cel Ceresc. Cel care garantează libertatea noastră, cel care a sădit în ființa noastră acest sentiment al libertății. Și nu vreau să-l încalce deloc. Ceva înțelept ce-a lăsat o întrebare filozofică, bună altfel, că Dumnezeu este ceva ce nu poate face. Dacă le poate face toate, de ce nu face pus? Se vadă că toate le face bune. Dumnezeu poate orice. Un singur lucru nu poate Dumnezeu. Să mă constrângă pe mine omul să-L iubesc. Asta nu poate face, pentru că a apucat să-și pună pecetea pe ființa noastră și a scris acolo libertate. Ești creat după chipul și asemănarea mea. Adică liber. Faci absolut ce vrei.
Și atunci Dumnezeu nu mai poate să anuleze ceea ce a percepuit odată în ființa noastră. Încearcă sub diferite forme să influențeze, să ne lumineze, ca să înțelegem cum să folosim libertatea. Sau cât de riscant este să nu știi folosi libertatea. Dar să ne-o anuleze, nu poate. Așa că acesta este Tatăl care a îngăduit Fiului să-și desfășoare libertate de plină viața. Dar vine și altceva apoi, la același Dumnezeu, bunătatea, iertarea, îngăduința, mila față de Fiul Lui care suntem noi. Și aici este miracolul creștinismului. Aici este marea minune a credinței. Că avem sentimentul acesta că cineva ne iartă de păcatele și de greșelile noastre. Cineva este bun cu noi. Și oricât ne-am rostogonit noi în jos spre prăpastia pierzării, cineva tot suferă și așteaptă întoarcerea noastră. Și acum, dragii mei, să vedeți cât de ușoară este și întoarcerea. Cât de simplu a fost Edem după ce a fost bine frământat acest tânăr. Dar o scânteie a trebuit. A, știu ce a să fac. Păi, dar la Tatăl meu sunt acolo, tot, este tot ce vrei acolo. Tot de slujile trăiesc bine acolo. Am să mă întorc. Și a avut noroc că împolțindu-i aceasta în sufletul lui, a trecut la acțiune imediat. A avut șansa să-și apuce să sosească până acasă. Că dacă mai întârzia puțin cu hotărârea, pierea pe drumul de întoarcere. Și asta e o atenționare pentru noi. Cât putem mai rapid să ne întoarcem spre Părintele nostru Cel Ceresc, dar cu credere că ne primește. Bunătatea Lui e nemărginită. Și noi mărturisim, dovedim această încredere prin taina Sfintei Mărturisiri. De câte ori ne apropiem de taina Sfintei Mărturisiri, Sfântul Bartolomeu, ce mi-a atât întâlnit la Dumnezeu, să știu că m-a iertat. Că acolo știu ce am de făcut în lumea aceasta, în viața aceasta. Dar să știu că mă iartă de greșelile mele. Asta este sentimentul cel mai nobil, cel mai frumos, cel mai sănătos în viața omului. Sfânta Biserică asta cultivă. Încrederea noastră în capacitatea lui Dumnezeu. Bunătatea lui Dumnezeu în iertare. Cam aici trebuie să ajungem până la urmă cu credința noastră, comportamentul cu rugăciunile noastre, cu jertfele noastre, cu tot ceea ce facem, înțelegem că trebuie să facem prin Sfânta Biserică, pentru sufletul nostru și pentru Dumnezeu. Aici trebuie să ajungem la această întoarcere către Dumnezeu și înțelegem bunătății și el. Amin. Iubiți credincioși, mai am de ceva mai dezavere la urmă, am putea de seamă. Da, vom începe să facem zilnic de cerne de acum înainte pe orele 5-17, deși singuri facem și sâmbătă și doar sâmbătoși de care vin mai mulți. Dar se cere o facem. Probabil că Sfântul Sinod a hotărât, a crezut că la situația în care se prăbușesc treburile în țara aceasta, Sfânta Biserică să-și sporească rugăciunea către Bunul Dumnezeu. Asta se realizează în mănăstiri, unde este slujbă permanentă, ziua și noaptea. Să încercăm și la parohii să facem lucrul acesta. Pentru că nu trebuie toată lumea în permanență să fie plină în biserică. 1, 2, 3, de mult un mare scriitor francez spunea că cine știe pentru alergărui puține rugăciuni, pentru că un monac rugă puține rugăciuni și mai ține Dumnezeu lumea aceasta. Pentru că noi avem această capacitate de a interveni la Dumnezeu unii pentru alții. Avem această putere și este lucru important acesta. Una și a doua,
cei care oferă plașul în anul acesta au bunăvoința ca să execute un mozaic în exterior, un cap de heruvim, un heruvim atât de propriu-zis, care nu este deloc ieftin, că este mozaicul scump și tehnica de asemenea, artă prețioasă. Și cineva, domnul Fiordeanu, ca să nu spun cine, vrea să mai facă unul, ca să nu ridicăm schela tot de pentru unul. Deci, dânsul și cu încă cineva, unul, doi, pe care îi mai găsește, vor să mai facă și atunci mai facem o pereche de heruvim. În afară de aceasta, la ieșire, puteți vedea acolo unde este macheta pentru iconostas, apare acolo un vitral, un model la care am ajuns în sfârșit după multe dezbateri și căutări. Credem că este frumos. Acel vitral, încercăm prima dată la fereastra aceasta, este 450 de lei metru pătrat, lei euro metru pătrat. Și acum sunt scumpe materialele, energia care la miile de funcționește temperatura ce, ardele, vreau ce consum de curent e. Și e importantă și viziunea, care e o treabă foarte frumoasă, că putea să face numai chiar figuri geometrice. Dar până la urmă s-a ajuns ca fie să fie tematic, adică să fie ceva, să se vadă ceva acolo, să aibă niște simboluri. Și credem că este o treabă foarte frumoasă. Vă uitați și dumneavoastră acolo. Și care aveți dorința aceasta să contribuiți la câte un metru pătrat, care vreo 5 metri pătrați, geam până acesta. Vă rugăm să ne anunțați din timp. Și ca să aveți o apreciere mai bună, asemenea, vitralii se fac cam de la 600 de euro în sus. Dar fiindcă este din zona noastră, vrea să facă ceva pentru Pierda, a redus la această sumă de 450 de euro. Vă așteptăm. Nu uitați de corecția de astăzi, care sunteți disponibili și vă rog să vedeți de ce mergi și acasă. Vă ținut puțin cam mult. Să primească Dumnezeu Sfântul Ierul Crăciun, să vă binecuvinteze. Pentru rugăciunile Sfântului.